Salut fierbinte din Gimnaziul Vasile Alexandriei, Comuna Drăgănești! Bun găsit tuturor și bine ați venit la podcastul Cultura care ne unește! Astăzi vă invităm într-o călătorie prin valorile, tradițiile și obiceiurile care dau suflet și culoare comunității drăgăneștene. Împreună cu profesorul de istorie, domnul Dubenco Mihail, prin intermediul acestui podcast, vrem să accentuăm importanța unității culturale și valorificarea patrimoniului cultural, dar și să transmitem mai departe spiritul autentic și frumusețea drăgăneșteană, căci subiectul de azi este cultura, istoria și limba, trei piloni pe care se ține neamul drăgăneștean. Ce înseamnă pentru dumneavoastră Comuna Drăgănești? Drăgănești, satul în care m-am născut, satul în care am trecut copilărie, am învățat, care am lucrat la gimnaziu 42 de ani. Satul Drăgănești este cel mai frumos sat, nu numai din raionul Sângerei, dar ar zice chiar și din lume, cu care mă mândresc, o denumire foarte frumoasă, Drăgănești. Domnul Mihai, care considerați că sunt cele mai importante valori ale comunității noastre? Ce ne unește pe toți cei din Drăgănești? Bogăția principală a comunității noastre sunt oamenii ospitalieri, oameni muncitori, oameni care păstrează tradițiile. Ce ne unește pe noi, ne unește tradițiile, ne unește cultura, fiindcă fără cultură, asta cum ar fi un izvor, un râu fără apă, o fântână seacă, o casă fără temelie și un viitor care nu este asigurat tinerii generații. Domnul Mihai, după părerea dumneavoastră, ce rol joacă familia, școala și biserica în formarea spiritului comunitar? În formarea spiritului comunitar, într-adevăr, joacă un rol foarte important familia, școala, biserica. La Drăgănești, tot timpul oamenii au educat copiii în spiritul dragoste față de neam, dragoste față de carte. Deci avem o școală cu tradiții foarte vechi, care tot timpul a pregătit elevi foarte buni, care au devenit specialiști în diferite domenii ale economiei naționale. Toți împreună formează, într-adevăr, acele trăsături ale unui cetățean educat și responsabil. Domnul Mihai, într-un final, cum vedeți viitorul Comunei Drăgănești? Ce valori trebuie să rămână mereu autentice sau chiar preluate de comunele vecine? Drăgăneștiul va deveni, într-adevăr, o localitate cu condiții bune pentru trai, dar pentru aceasta trebuie ca să învățăm, trebuie ca să păstrăm acele tradiții care sunt, mai ales moștenirea care a fost lăsată de predecesori, acea ospitalitate, acea cumințenie, acea credință și acele lucruri bune, frumoase care le avem la Drăgănești. La finalul podcastului Cultura care ne unește, vă spunem că puntea care ne apropie, care ne unește, care ne inspiră, care ne amintește cât de frumoasă este diversitatea, ce ne definește ca oameni, ca comunitate, este cultura. Vă mulțumim frumos că ați fost alături de noi și sperăm că veți promova frumusețea culturală drăgăneșteană și mai departe. Pe curând!